Ne bucurăm că există la nivelul stațiunilor de cercetare-dezvoltare din cadrul Academiei de Științe Agricole și Silvice Gheorghe Ionescu Șisești astfel de colaborări de cercetare, din care rezultă proiecte pentru agricultură eficientă, în această presiune extraordinară a multiplelor crize pe care le traversăm. Domnul inginer Ofrim, în ce constă sistemul de automatizare pe care l-ați propus în acest proiect de cercetare? Este o aplicație care face parte dintr-o știință apărută în ultima decadă, și anume agrivoltaics, care implică, de fapt, doi parteneri, un producător agricol, un fermier și un producător de energie electrică. Practic, din această activitate comună a celor doi, eficiența utilizării pământului crește și, în același timp, apar beneficii privind modul în care plantele sunt protejate și asistate de un sistem de monitorizare și control. Ce vedem, de fapt, este o aplicație fotovoltaică, dar este pentru prima oară anul trecut, am instalat-o pentru prima oară în România și constă într-o aplicație care implică utilizarea de panouri semitransparente care acoperă cultura, iar în spatele ei se află un sistem de stocare și de producere a energiei și de stocare utilizabilă într-o diverse activități agricole specifice livezelor sau culturilor de arbuști. Ceea ce ne-am propus este practic să observăm, să demonstrăm utilitatea unui astfel de sistem, faptul că cultura este protejată din punct de vedere mecanic și din punct de vedere al radiațiilor solare, crescând îmbunătățindu-se condițiile de viață sau de creștere pentru plante. Ce vedem aici este o cultură de căpșuni, iar sistemul practic a demonstrat creșterea umidității la nivelul solului, scăderea temperaturii la nivelul frunzelor plantelor și, în același timp, protecția din punct de vedere al diverselor fenomene dificile ale vremii, datorate schimbărilor climatice. Domnul Ofrim, dar pentru a obține aceste rezultate ați instalat un sistem de senzori care măsoară condițiile... Da, practic, ca o nouă etapă, ca o completare la aplicația clasică specifică tipului de proiect agrivoltaic, noi am venit cu ceea ce practic caracterizează activitatea firmei noastre de peste 30 de ani în domeniul sistemelor de măsurare și testare. Practic am adus suplimentar o rețea de senzori IoT, de Internet of Things, care permite practic monitorizarea din câmp a parametrilor de tip temperatură, umiditate și conductivitate în sol, ceea ce practic oferă fermierului informații suplimentare despre modul în care trebuie să-și adapteze tehnologia, cum trebuie să intervină cu diferite operațiuni agricole și, în același timp, să observe dacă apar diverse fenomene de tip boli sau alte lucruri care pot influența creșterea plantelor. Datele furnizate de acești senzori sunt culese de o stație locală care are posibilitatea să achiziționeze date de până la 3 km distanță, deci practic sistemul de senzori e fără fir, fără nicio conexiune fizică, practic permite monitorizarea și oferirea unor informații stocate în cloud și care oferă în timp real parametrii din câmp fermierului, putând să-și facă prognoza sau strategia de lucru în etapa respectivă în care se află plantele. Sistemul acesta a fost instalat pentru prima oară în 15 iunie anul trecut. Ce am dorit în momentul respectiv a fost să observăm practic evoluția condițiilor locale pe cele 3 zone de studiu, fără panouri, cu panouri cu diferite valori ale transparenței,
Ceea ce am putut observa și cu măsurători, să zic, manuale, cu aparatură locală, cercetătorii de la stațiune practic au observat și identificat condiții diferite de evoluție și plantele s-au comportat diferit pe cele 3 zone, demonstrând evident că sistemul agrivoltaic cu panouri care acoperă cultura și oferă protecție prin umbrire și o protecție mecanică ajută și oferă condiții de creștere a productivității și în același timp și condiții favorabile de-a lungul întregii perioade de creștere a culturii. Practic, rezultatele le vom vedea în prima cultură în vara aceasta și vom veni și noi cu echipa să vedem care sunt diferențele. Vom vedea și veți avea și rezultatele unei monitorizări în timp real, datorită sistemului instalat, care permanent realizează achiziția de date și oferă atât parametrii atmosferici, dar cât și în același timp și parametrii din sol.